Salutare! Astăzi vorbim despre volumul extracelular și anume reglarea volumului extracelular, episodul 4 din capitolul Apa și electroliții. Volumul extracelular cuprinde două compartimente, plasma și interstițiul. Volumul extracelular este reglat de mai multe mecanisme: setea, sistemul renină-angiotensină-aldosteron, baroreceptori, hormon antidiuretic și rinichi. Astăzi vorbim despre al cincilea mecanism, ceea ce privește rinichiul. Cine formează volumul extracelular? Rolul central îl joacă natriul. Natriul este regele. Reglarea volumului extracelular depinde de controlul strict al echilibrului de natriu realizat de rinichii normali. Altfel spus, pentru ca să aibă loc o homeostazie a acestui compartiment, este necesar un control strict al natriului, adică nici mai mult, nici mai puțin, pentru ca să aibă loc această homeostazie. Iar acest control este realizat de rinichii sănătoși. Volumul extracelular, cum am mai spus, este format din plasmă și interstițiu. Plasma reprezintă o treime din volumul extracelular și din această treime, 85% se află în circulația venoasă și 15% în sistemul arterial. Există un concept pe care o să-l tot întâlnim spre sfârșitul episodului. Volumul arterial sanguin efectiv, vase, care se mai numește și volum circulant efectiv. Excreția natriului la nivelul rinichiului este variabilă, adică mai crescută sau mai scăzută în funcție de acest volum circulant efectiv. Principalul determinant al excreției renale de natriu și apă este starea de plenitudine a compartimentului vascular arterial, care se referă tot la acest concept și anume volumul circulant efectiv sau volumul arterial sanguin efectiv. Se numesc diferit, dar înseamnă același lucru. Volumul circulant efectiv depinde de relația dintre debitul cardiac și rezistența vasculară periferică. De exemplu, să spunem că avem o patologie cardiacă și scade debitul cardiac, adică scade cantitatea de sânge pompată într-un minut. În consecință, scade și volumul circulant efectiv. De asemenea, dacă rezistența vasculară periferică scade, adică vasele își măresc diametrul, se mai deschid mici colaterale, sângele o va lua pe aceste colaterale și astfel scade volumul circulant efectiv. Într-un mod virtual, urina poate deveni liberă de natriu, adică să nu aibă natriu deloc în ea, în cazul depleției volumului circulant efectiv, adică să avem un volum foarte scăzut, dar funcția renală să fie normală, ceea ce nu va fi cazul, de aceea se spune în mod virtual. În contrast, să zicem că pacientul a fost perfuzat cu foarte mult ser fiziologic. Are loc o expansiune a volumului circulant efectiv, rinichiul își dă seama că este o problemă
și începe creșterea excreției de natriu, care poate depăși 100 mmol pe litru. Și ca să ne readucem aminte, 1 milimol de natriu este egal cu 1 mili echivalent de natriu. Aceste modificări ale excreției de natriu sunt rezultatele modificării sarcinii de filtrare, determinate primar de rata filtrării glomerulare și de reabsorbția tubulară, care este afectată de factori multipli. În general, modificările reabsorbției tubulare constituie principalul răspuns adaptativ la fluctuațiile volumului circulant efectiv. Altfel spus, această reabsorbție tubulară se modifică în funcție de acest volum circulant efectiv. Adică dacă avem un volum circulant efectiv expansionat, avem o hipervolemie, rinichiul spune că am suficientă apă, am suficienți electroliți, lăsați să se ducă totul în urină. Deci reabsorpția scade. În schimb, pe cealaltă parte, dacă avem o hemoragie, reabsorpția tubulară va crește pentru că va încerca să rețină cât mai multă apă și cât mai mulți electroliți. La nivelul tubilor proximali, natriul este reabsorbit în proporție de 60-70%. Mecanismele majore de reabsorbție a natriului sunt schimbul de natriu cu hidrogen, cotransportul natriu cu glucoză, natriu cu fosfat, natriu cu alți compuși organici. Factorii majori care reglează acest transport sunt angiotensina 2 și noradrenalina sau norepinefrina. La nivelul ansei Henle se reabsorbe 20-25% din sodiu. Cu ajutorul cotransportorului natriu-potasiu 2-clor, reabsorpție determinată de flux și natriureza de presiune mediată de oxidul nitric. La nivelul tubilor distali, natriul se reabsorbe în proporție de 5% cu ajutorul cotransportorului natriu-clor, reabsorpție determinată de flux. La nivelul ductelor colectoare, natriul este reabsorbit în proporție de 4% cu ajutorul canalelor de natriu. Reabsorbția este determinată de aldosteron și de peptida atrială natriuretică. Deși ansa Henle și tubii distali au o contribuție majoră în manipularea netă a natriului, transportul în aceste segmente variază în funcție de cantitatea de natriu livrată. Adică, acesta înseamnă că reabsorpția depinde de flux. Prin comparație, reglarea neuroumorală a reabsorpției de natriu în funcție de nevoile organismului apare primar în tubii proximali și în tubii colectori. La nivelul tubului contort proximal se reabsorbe glucoza, aminoacizi, bicarbonat, fosfat, proteine cu masă moleculară. Tardiv are loc o secreție sau absorpție de urați. Ulterior apare o
funcție directă și anume secreția de medicamente cum sunt diuretice de ansă sau diazidice și secreția metaboliților medicamentelor. Bolile asociate cu această secțiune a nefronului, adică a tubului contort proximal. Sindromul Fanconi, care este diferită de anemia Fanconi, să nu se facă confuzie. Acest sindrom se caracterizează prin incapacitatea de a reabsorbi solviți și proteine mici. Ca și o frază de ținut minte, totul se pierde în urină. În mod normal, avea loc reabsorbția de natriu, fosfat, potasiu, aminoacizi, glucoză, bicarbonat și secreția de hidrogen. În sindromul Fanconi are loc natriurie, adică natriul se pierde în urină. Are loc potasiurie, care la fel se pierde potasiu în urină, se pierde fosfatul în urină, se pierd aminoacizi în urină, se pierde glucoza în urină. Din cauza că se pierde bicarbonatul, avem acidoză metabolică. Din cauza că nu se mai secretă hidrogenul, avem acidoză tubulară renală, se pierd proteine cu greutate moleculară mică. Cauzele acestui sindrom pot fi medicamente, mielom, boala Wilson, boli genetice rare. O altă patologie în această secțiune este tipul 2 de acidoză tubulară renală. Se numește tipul 2 pentru că defectul are loc în tubul contort proximal. Există, bineînțeles, și tipul 1 de acidoză tubulară renală, unde defectul se află în ductele colectoare. ANSA lui Henle. Loc al concentrării urinei în contracurent. Ca și patologie avem sindromul Bartter. Acesta este caracterizat prin tulburarea absorbției natriului și clorului în ANSA lui Henle. Tabloul clinic este similar cu efectele tratamentului cu diuretice de ansă. Se pierd în urină potasiu, deci potasiul este crescut în urină, calciul este crescut în urină, avem și o hipomagnezemie ocazional, clorul este crescut în urină. Tubul contort distal. Fiziologic are loc acest cotransport de natriu și clor. Se reabsorbe calciu, se reabsorbe magneziu. Ca și patologie avem sindromul Gitelman. Este caracterizat printr-o mutație la nivelul acestui cotransportor natriu-clor. Tabloul clinic este similar cu efectele tratamentului cu diuretice tiazidice. Cealaltă patologie este sindromul Gordon, care este caracterizat printr-o hipertensiune arterială familială, hipercaliemică și pseudohipoaldosteronismul de tip 2. Această hipertensiune este dată de retenția primară de natriu. Ductele colectoare. Aici are loc reabsorbția de natriu și apă, secreția de potasiu, secreția bicarbonatului sau hidrogenului.
Ca și patologie avem sindromul Lidle, caracterizat printr-o mutație a genei care codifică canalele de natriu epiteliale sensibile la amiloid din tuburile colectoare distale. Este caracterizat prin reabsorpție excesivă de natriu, care va duce la hipertensiune, secreție cuplată a potasiului și hidrogenului, care va duce la pierderi de potasiu cu hipocaliemie și pierderi de hidrogen cu alcaloză și de asemenea mai apare o producție scăzută de renină și aldosteron. A doua patologie este pseudohipoaldosteronismul de tip 1, care este o boală a copilăriei. Reprezintă o rezistență la acțiunea aldosteronului, apare o hiperpotasemie, apare o pierdere a natriului, care se observă prin hiponatremie și depleție de volum extracelular. Există o variantă care implică sisteme multiple de organe și mai marcată în perioada natală. Această formă este tipul autozomal recesiv și cealaltă variantă în care există pierdere de sare plus hiperpotasemie, dar fără implicarea altor sisteme de organe în forma autozomal dominantă. Diabetul insipid nefrogen este caracterizat printr-o rezistență la acțiunile vasopresinei. Vasopresină care fiziologic avea acțiunea de reabsorpție a apei și a natriului, dar dacă apare această rezistență la vasopresină, apa nu se mai reabsorbe, ceea ce va duce la volume mari de urină diluată, adică poliurie, și implicit apare și polidipsia, adică ingestia unor cantități mari de apă. Următoarea patologie, sindromul secreției inadecvate de hormon antidiuretic hipofizar. Dacă nu are loc o secreție adecvată la nivelul hipofizei de acest hormon antidiuretic, după cum îi spune și numele, hormon antidiuretic, adică antidiureză, să nu se mai producă urina, să nu se mai piardă apa în urină, dacă acesta nu se produce în cantități normale, are loc o pierdere excesivă de apă în urină, adică poliurie. Implicit apare și polidipsia, deci ingestia de apă în cantități foarte mari. Apare deshidratarea, apare hipotensiunea ortostatică atunci când pacientul se ridică de pe scaun. Apare hiponatremia și ultima patologie, tipul 1 de acidoză tubulară renală, numită și distală. Există această deficiență de excreție a hidrogenului, care va duce implicit la acidoză. Hipopotasemie, imposibilitatea de a scădea pH-ul urinar sub 5,3, apare o producție urinară scăzută de amoniac,
apare hipercalciurie, adică calciu crescut în urină, care va duce la osteomalacie, la calcul renal și la infecții urinare recurente. Detaliile acestea le-am adăugat nu pentru că am vrut să adaug materie în plus, ci pentru faptul că aceste patologii se vor descrie ulterior în capitolul nostru. Cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc!